Bună seara! Am niște emoții. Nu mai adrai un live de ceva chiro și pe ninga este tora seara am emoții de aceea că him live tâși Crușovo, Macedonia din Nord, cu un dascăliță armână, ți ține ceasuri de armâneaște acolo. Așa că bună seara, Nadița Nane. Bună seara! Și mi hărsesc mult că și dem de zbor cu un dascăliță de armânească și m-am mult că e Hidi Crușovo și că hi Crușovo și că Crușovo, după cum știm, este acel de singur lucru să băți limba armânească este oficială. Așa că de Aradă, va te întreb cum i-a întrebăm pe toți oaspeția noastră, cum zic armânii, de acuri sunt părinții a tăi, de-o viniră, de-o sunt, de-o samintară, ligat de femeia ta să permituse să protauară. Proto voizdăcuna Hristot voicime anglimați tu a voastră emisia. Din mine este mult mare tinie să scuparte aista seara cu a voastră emisie și cu voi de dun și voi îți dau cliniciuni tuța vostri care o ascultă aista emisie și tituță rămâni pe Balcanul tot caina vede și ascultă aista seara. Zic că taifa mea, familia mea, smută tu Crușova, un mult tu tricut luchiro, stră păpândii ali tatălui meu era de Hora Nicolița, care se află aproape tora tu, la Căsăbălu Mețovă, tu Gărție. Și de acolo smutară, a stră păpândii după Maia, ideea era de tu Moscopole și smutară tu Crușova. Familia mea lucra de străpăpânii era Hăsachi. Și de duncu și tatălui meu năs era Hăsap, tora este tu pensie și de mult unic luăm vițară papuniu și străpapuniul meu tas lucrează, tas tale, tas ce... Asta este vreau să te întreb. Hăsapul, te-ați ținut știu, hăsapul e acel care taie carni, taie acel masturlu care știi stai prăvză carni. Da. Ațea era familiar business tu, familia noastră. Al papuniu doi frați și papuniu lucra de dun, avea da o duchin tu Crușova, era mult popular. Și fendunia meu cum spune că acel zănat tu tricut luchiro era mult greu. Când nu ave camioane, când nu ave amaxe, îți ducea pripade pe tu hor, ta să cumpră prăvză și li muta pe tu munte, ta sină tu Crușova și li tălea și după li vinde tu ducheni. Papuniu era de proțili ca de sfețe privat ducan. Tuți lucra pe firmele de statului, papuniu era de proțili privat cu zănate, zănați că ai lucrat cu Crușova, cu frații de dun a lor. Și tora, afendu-mi când spune, aceea este tijale, că de mult unic era tu ducheanul și am învățat cum să dară business, cum să lucră, cum lipsește să lucrezi cu oameni și zice că vără nici un tinir nu vine să o învețe aici zănat. Noi cu sori mehim da o fete și nu lucrăm mine cu tăscăliță și zănatul muritora. Ti mare jale. De pămșat. Deci, tora ne-a risit că vinere din Moscopole. Aveam avut eu în oară că mulți din Moscopole vinere și Crușovo.
Mușutic. Și asta este fumeaia ta. Ma tine, eu te amintaš Krušovo i tu altul câsăbă. Mine esco amintată tu părle, pățea este că să băluții este aproape de Crușova și general crușovenii îți ducă cloțe. Cloțe sunt mai să facă cloțe. Tu acel hospital este mai mare și are mare opremă zdățe. Ma tot bana mea băneți tu Crușova. Ispete de aceea când eram pe facultate Scopia, 4 ani și după mi turnai și escu ninga tu estu armănescu câtăbă. Și vă ai zis că tot protele sculi de la clasa 1 de clasa 8 sau 12 le-a drat și Crușovo. Da. Închisi cu grădiniță. După sculia primară UBTC Crușova, tora lucreța căloțe. Parte de dascaliții rami dascalitora sunt a mei colegi și multă escuhăriosă tiațea. După 4 ani BTC tu sculia de mese, gimnaziala de Crușova. După gimnazia mi duci tu Scopia și BTC filologică facultate de limba armănescă și cum zic, slovenică literatură. Literatură. Da. Vreau să te întreb, te întreb, dar apoi mai mult știi cum lipsești dus la facultate, cum lipsești cum fu Crușov, cum fu Scopie. Vreau să te întreb de tu ahurhită, cum învățați limba românească? Limba armănescă, că mulți armăni o învățai acasă. Papuniu cu afenduniu zbura armănește. Maia mea era de părle, când vine ațe Crușova în vestă, de 3 mesi învăță limba armănescă, că vărnul nu zbura pe machedonești. Și nu puteai să știi că nu e armână. Năsă zbura și năsă original armănește. Și normal acasă învățai, tot chiro zburam pe limba armănescă și așițe vin pe un nivel că pot să zburăsc și să-mi achicăsească lanțe. Și tora legat de este, când o fuști ninică, gine, până te dragi mai mare acolo Crușovo, aveai mulți soți armâni și gine, numai și armâni, vreau să te întreb, aveai și macedoni și de alții, poate erași de alte etnii. Și vreau să te întreb, mas aveai, țiturile de soț aveai și cum te chicăseai cu ei? Cum vă vedeau alanță pe voi, este armânii? Cum îi vedeați voi pe alanță? Cum era bana este de adun acolo Crușovo? Pot zic una mult mușată zbară că tu Crușovo tu schim de duni. Armânii bănează ca frați cu macedonii și aceea este și macedonii cu armânii. Tu măhălă lua meu normal că avea și armâni. Avem una soță armână și este mult interesant permit. Noi eram trei soțe care era armâne și alanțele era macedoni. Ma diferenția vără nore tu adețili, tu țihim cu tu idee biserică, znači nu avea vără diferență, ma când vrem țivată să spunem să nu ne achicăsească alanțele, zburăm pe armânești. Și aceea este și ninga și tora când mi duc cu dada mea tu altul că să văd când îmi cumpărăm ceva, zburăm pe armânește să nu ne achicăsească. Să știi că de când ori noi adrăm așa. Da, și tora avem una situație când eram cu Gărție, pe Erasmus avem un proiect de la Sculia și tu Lidl mi străvăsiră da muliare cu bărbat și închisiră să mi zburască pe rămânești. Și era venit de România și căfta branză de capră, caș de capră. Caș de capră. Putuită să ajut. Că mulți armâni din România, este care vin din Balcan și care și noi auații din România, mulți îți duc tu Gărție la Amari. Are mulți,
Da. Și aceea era una interesantă situație. A cu soțli, când eram diniți cum creștem, vernară nu avem problem, soțele macedoni vreta să învețe ceva de armândi, că avem multă interesantă tradiție, multă interesantă mâncare, ceva țină și nu lor și vreta să o învețe și vreta noi îi spunem ce interesant are la noi și ideea noi învățăm din noi. Mult umșat. Și cât fuși Nica Clocrușovo, avea vărăoară vărăgimbușia și armânească, ei nu s-a drat. Gine, poate și la nunță sau pătăgiuni scânta armânești, erau parei armânești să vă adunați așa sau nu avea? Tora vă spun prota mea participare tu armânească emisie, era tu grădiniță. Da, atunci mi căftă doamna Zahărița Porciu, care a lucrat, mi se pare că a lucrat cu televizia macedonească, tu armânească redacție și tu grădiniță drăm una emisie de ficiuriți, spunem scurte cântiți, cântăm și de până să adra un prilog și de până de pe armânească emisie. Aceea era prota a mea public, zic pe armânește evenimentul. Tu că să bălua nostru avem ideea de când avem sărbătoare la sculie, patronatul nostru și spunem ceva pe armânește. Aceea tradiție se continuează și tora. Lucrăm cu ficiurile și adrăm de nostru patronat. Morata să aibă și un topic pe armânește. Disi este dramatizație, vără cântic, vără cor, nu este atât importantă, mă ca fioră adrăm ceva. Altă eu când eram mică, multe evenimente nove, tora are mai mult umor, că tora este ca multiculturală, adară multe proiecte, multe seră, avem multe adunărare și noi implementați tutuți năși, da, nu înțeleg era și ce. Avea la nunță cânta nici și armânește la nunță? Sau? Cânta cum nu-și așează să cântă. Tora zic tiază, nu înțeleți să dară, că bandul este dialantul că să bă și că este strigat vărul popularul band și nu știe armânește. Noi căftăm de Crușova, ma tricuți liții sunt cântători, ta să dară un program cu cântiți armânește, zdățem 4 ținții cântiți și tu de dun jucăm și cântăm. Îmșat. Eram și mine. Asta este ca un specială parte din nuntă. Ne-a risip și aia este că măcar să mai țin nișeam atunci când eu eram în Macedonie la una nuntă. Vreau să te întreb, cum lua și apofa să dar filologie și să dar limba armânească la sculii, la universitate, zneț Scopie, te minduiști tine, aveai zbrâtă cu mamă ta, cu fentul, cum lua și apofa să este? Care ți zisi vâră sau vruși tine? Eu ningă de tu grădiniță vrem tăsesc cu dăscăliță. Dăscălița mea tu grădiniță mult vrem și năsă ne-o dea de protlu motiv ta să aleg că este profesie și tăsesc cu dăscăliță. Cât tricea rolul ațea vrere nu fugi de mine, armase de mine, eu minduiam că poate să lăxească minduiare, poate să-i scuțiva altă caiatri, să-i farmacev nu știu ții, că mare parte de familia mea sunt tu hospital lucrează și farmaceuții și
sortu medicală și iatris tetănja este. Eu escu una tu familie ți este de scaliță. Mația vrere nu tricu la mine și eu continuam cu vrere să se scudă scăliță și așa mi duci tu Scopia și mi scriai pe filologica facultate. Noi ne hărsim ca drașesc. Că nu are mult. După când mi turnai și când avea căftare tu sculia ti de scăliță piermânește, eram unic. Nu avea altă. Unică cu toate condiții. Cu toate condițiile, cu filologia adrată, cu universitatea adrată, e. Da, și cu limba și ieșit. Și la universitate tine adrași departamentul de armânească, nu? Adică tine... Nu avea la facultate. Nu avea atunci. Tijale, nu. Samo o limbă macedonească cu južnoslovenică literatură. Cu literatura slovenă. Ai găsit. Da. Și când ajunsești Scopie, cum fu bana tu capitală, tu încă să bă mamari, Crușovo este nici manic. Cum mu duci bana este? Trițeara este tu în că să bă mari, cum fu la universitate? Normal eram nici am te spărată, desi taifa va si bună, desi va să aflu soțe că sunt tu buni, ma cum zăcărmân lui este faptul cu steo. Și nu avem ahăt multul problem și multul este interesantă că la facultate, după paranuma mea, profesorii era mult interesant. Că nu știau numai, li se părea nici mașină, nu? Da, ca paranuma era mult interesantă și toți profesori mi-au învățat caescu și caescu armână și indi Crușova și vără ceas când vrem să nu-ți duc pe facultate, nu putem, că toți mi căfta. Când adra lista cu care este venit pe ceas, eu nu putem să adar, să nu mi duc, că toți știa că caes cu mine, după paranuma, că era netipic de Macedonii. Una nu tipică interesantă situație, când avem un examen și profesorul mi strigă la năstu cancelarie și era nici-am întâlnirit și zice, coleșca, tine nu scriași tută paranuma? Eu zic, ația asta mea paranuma. Ahăt scurtă, viu în tine, ție și tine. Și după spuși că cu armână și este mai interesantă paranuma mea. General, tricutută bună, nu avem problem, tută cu aradă li lua examurile, BTC și așa. Și duși la Cariva, și duși cum știi mulți studenți la Cămin, nu știu cum să-i zic pe armâneaște, știi? Acolo eu șed toți studenții. Da, tu ca să te studenți acolo, băna. Da, și nizem, protele dau ani, tu Scopia avea adunătură tineri rămâni. Este vreau să te întreb. Da, este o întrebare. Da, și noi ne ducem cu soța mea, soța ținera una de soțele armâne și dem de duni. Tu una odă și dem și nizem. Mi se pare că era ca fi Joy, tu Alexander Palace, tu hotelul, tu una nică sală, una mai nică odă era și toți tinerii armâni se aduna cloțe și avem ca una mală ca zabava, ca adunare, cu cântiți, cu muzica și te bietură aveți și demțiva zburăm ți poate să dară tiermăni una lantă, ma de pot tută ațea schiru, nu știu tiți, e că nu ave ca să organizează, ca să continuează și daule ani după ațea nu ne adunăm tijale mari. La universitate aveai soț armân? La universitate? Nu. Samo soț de Crușova,
ama nu era la mine la facultate. Achi găsi. Când o duci protaoară că posti mini, tu văr proiectul armănescu ghine, duci că la universitate va adunați acolo și zbrați. Ma tu universitate a curhit sadrat, tu chirolul acel sadrat ceva, i a curhit sadari maș când tu ti turnași Crușovo. Că mine știu va să zbrâm de este că tine adrași minași tu multe proiecte, dar întrebarea prota era a curhiști când erai pe universitate, i da poaia când te turnași. Nu, când mi turnai, închisim cu adrare cu armănești proiecte. Când eram la facultate, una veră, tinerii armăni din Macedonia viniră tu Crușova și avem un ca mini-seminar. Ne adunăm, spunem, vărnă propune, minduera noștri, ațea armase samo pe carte scriat. De ațea, țiva nu se dră. Ma bună era că ne cunoscum cu mamulțul tineri armâni, ne ligăm, pântura escu cu vără de ațel pe Facebook him soț și așa, bună era. Ma proiecturile reali proiecte închisiră de când tu mi turnai de Scopia și de când tu închisi cu lucru tu sculia. Și aua vreau să ajung că știu că sunt mai multi și eu să zic de ali că aveam zbrătăși cu Florin, și Florin și cu tine și valiau așa niheam pe radăz, ne permitusese să niheam de cafiun. Cum ți-a dragi? Care-i fumabetea cu cartea de poezii când ți ficiuriți? Acel era proiectul care de prață europeană a Uniunea și era tot 3 etape. Prota etapa era deschiderea odă armănescă ca odă muzei. Ditu comuna, Maior Lună Climă, mine ca descăliță că lipsea tăsare traduție pe armănește. Și prota o dramațea odă armănescă, muzeul lui disfățem. Luadrata și acel erau muzeul estu, odă Iufu? Da. Tu tică să bă, tu Crușovo? Tu Crușova, da. Tu Crușova și lui disfățem. Adunăm vechli lucruri de căsurile care oamenii vrea să da și de dire oamenii, care ți avea acasă, vără pirde, cirșafe, este crivăți, stranie n-ave mult, avea mai mult cirșafe și scafe, tibere, așa, ahtare lucruri, că ti una odă. Și după, ideea era că europenii e mult bună și udedire și alantă fază și continuăm cu cartea armănescă. Aceea era de Crușova, ca mini-carte de Crușova, mai importantele lucruri și măcările de Crușova. Eu eram de traduție pe armănește și a treia etapă era de cântiți de ficiuriți. La sculie fițem un căftare, îi spusem ficiorile și o drămățe armănescă poezie cu care mimărescu și de lihă că este importantă că avem mult mare motiv să dar. După toți ficiorțile scriară cântisli avea una mini-excursie, ne dusim tu o hârdă, tu strugă și tu bitul. Și toată bună bitisia țea, ficiorile era mult hărioși și cu motiv să continuează să înveță limba armănescă. Mușutic, mușutic. Dar apoi aveam să te întreb de festivalul armănescu de Sumchetru Tuți tu Munti. Eu ne aveam avut și niheam ceva, dar nu știu, zănite-ne mai multe. Cum a curhit, ți s-a dară, ți... Da, acolo se tot, ca fian, ti Sumchetru să dună armânile și organizează acel festival. Minduesc cu toras nu alutusescu și nu, tas nu ni si
Anirescă, Minduescu că Armâni Perifanio, dar acel festival. Grupul Armâni Perifani. Minduescu că este năs, încă sunt unăși, și năclimară Hristume a doamna Maria Nicolova, năsă este tu ministeriatul ti știință și știare și cu năsă himligăți, năsă este ti armănească limbă și ne spuse că are un festival, disi vrem să participăm cu ficiori. Mine cu disfaptă ti participare, ius poate, să mi duc și să drăm una mică prezentație de limbă armănească. Protă tia noastră sculia, tia noastră Crușuva și limba armănească. Și ficiorii așițe va să aibă un motiv idia plus să înveță limba. Să ne duțim, tine și este importantă când ne duțim pe cale, tu alte că să bați. Știi, participăm pe multe proiecte. Și așițe închisim să ne duțim pe festival. Mult în este jale ca samo ameli ficior scolarii sunt tineri. N-are mult tineri care sunt participat tu acel festival. Alanțe sunt matricuți. Auzi? Da. Și aceea este tijale. Lipsește mai mult tineri să aibă. Nu are mulți tu Macedonia și cum este sculia de Crușevo, nu? Nu are multe sculia și. Nu are, nu participă. Are ficior. Are nu e la festivaluri. Da, nu e la festival. Eu lipsește tora mă răzdăc și una cliniciuni te amelu colega care prida muzică pețe Hristo mult și tinăs care mi ajută cu muzica. Nădară matriții, li ascultă fetile cum cântă, că mine nu ești cu expert tu muzica, eu pot să le înveți fetile cum să zboară cânticul, cum zățe. A muzica este parte a lor. Și ne ajută. Hristo mult te voi de publicație. Și n-are mult ții, noi n-ai tinere cloțe, ideea ne ducem și tu Scopia pe festivalul Cântic Lună Legă. Și aceea este organizată de armâni, de Alanta Suțame, de Scopia. Și acolo n-ai tineri, anul trecut era online cânta Elena Roșca, și năsă era tineră din România armână și noi. Înșat. Așa, mă lipsește încă mai mult să aibă tineri. Tine vrei zi nu știi la disculii. Mine mi hârsescu că ne stine cu ei, tora poate am dușa lanță, zină și lanță. Așa, da, să-i dăm un motiv tinerii, țiva nu este fricoasă, acolo este atmosfera pozitivă, clima are mult, este interesantă, una seară tricem cu cântiți, cu jocuri și așa, da. Știu Tivizui și Minduescu că tot cu ficiuriții, neți la emisiile pe armânești, nu? La redacția armânească de Televiziunea Națională din Macedonie, neți cu ei, nu? Sunt uscârsesc cu cele meni că neți acolo? Că îi duci? Multu. Tora protas downinga una haristume mare, tia noastră soță Iana Mihailova, de armânească televizia, care acea emisie de ficiuriți din noi trece ca tradiție. Ca fi anizem tu Scopia, tu redacție armânească și adrăm câte una emisie de ficiuriți. Acel este... Mi scârsesc cu tip că îi dus la televiziune. Mult scrisescu și real este că nu poate ca fi un să ducă tu televizie. Aceea este real. Și Hristume Aiana, care ne-a dat susținere și care cu noi să au colaborare ninga când o închisit la lucru, de diferitele evenimente, când vă spuneam că avem
văro eventi, văro adrare și năș yine și nădide pe televizie. Adra emisie cu noi. Reportaj și adra emisie. Reportaje, da, da. Și cu noi și avem bună colaborare și minduiesc că vă continuează acea colaborare și vă să drăm ninga multe emisie tificiuriți. Tora că zicești tine, voi li Hristusescu și eu și Aliana și la toată redacția, că tot naș noi în România, când o adrăm vără campanii pe limba românească, tot na, ei iau campania și ne da pe televiziune. Este mare tinii că ia și da pe televiziunea națională din Macedonia. Ți au România, jali, nu ne da. Și ne ia din Macedonie și ne da. Aia este sav de Duneaua. Da, bună este zățem. Și mai vrem să te întreb de sculia de veră de Ohârda. Ațea care o Andreea, cum tuta și cu cilimeni armâni și alții, cum? Ațea Andreea organizația Integranau, ca nevladină este organizația, Integranau din Skopje și este a 3 ani când vă năduțim pe campul de veră. Cafe Vera se organizează și îți duc numai șarmâni și macedoni ca ină cafeoară pe ceasurile pe armânească și știe că ti vără frază, nu sunt lemn de limba armânească. Ca eu știe, acolo este mult interesantă, că avem multe activități. Nana parte de anotare, nana parte de țină primnă, adrăm lucrător, după avem adrăm dramatizație, toată aceasta dară tu în emisie și ninga un oră ne datu național la televizie pe armânescă redacție. Și asta este un mare motiv, moram zic, că tificiorli, ca fi nu poate tazină, ca nu ine pe ceasurile. A pe ceasurile in și macedoni, nu mai armâni, asta este un mare motiv. Și piciorli acolo are și de Știp și de Skopje, aici tu an va să aibă și de Bitule, află n-au soț, are suțame mai largul de a noastră suțame și multul este interesantă tinăș. Dipămșat, este un lucru dipămșat. Tora vreau să te întreb, Miham, că avzui că Țarisescu și că le amință ei multe proiecte Erasmus europene. Și voi să ne zici nici și la ții proiecte ațele care nu sunt cu armâni, sunt la sculii și ți-a dras cu ele. Cum sunt tu? Da, anamese de Erasmus proiectele avem colaborare care continuează mai mulți de ani cu Căsăbălul cu Chicea. Acolo avem una colegă care adra multiculturale evenimente. Acel este proiect care ca fi an în cleamă acolo. Dispeteții Chicea nu are ceasuri pe limba armânească și toți mileți de alanțele naționalitate au vărătopiți care o prezentează atunci a rămân din nou și noi ne ducem disculia ca prezentanță de armânii. Și acolo este mult interesantă ideea. Când mă jucăm, spunem vără dramatizație, de pare tradiționale măcare de toți naționalități din Macedonia. Aceea este un care continuează mai mulți ani. După avem tu Părlep, tora pe 17 mai vă ne ducem Părlep, vă să iuvusim poezie de macedonesc cu poet
o traduțim pe armănește și vă să joacă fetile un cântic armănescu, vă sportă armănescu portu și așițe vă ne prezentem și tu părlep și acloțe n-are armâni și noi vă sim ca oficial armâni prezentanță tu acel proiect. Erasmus Idea, mine avem participare tu mai mulți proiecti, ma un mult interesant tu proiect era tu Sculia Navodari, Gheorghe Moisil tu România. Cu acea sculia avem colaborare și him ca frați. Cu proiectul Erasmus, cu părații europeni. Nu, aceea este private. Țihim, eram parte de Erasmus proiectul și eram acolo, ți cunoști. De dun, acolo eram cu ficior. Și mult bună tricum. Ficiorii dorneau la alță ficior. La alță ficior. Da, și așițe, avea suțame și de până își viniră la noi. Și tricum mult bune. Acel era proiectul, Erasmus proiectul cu ficiori. Eu am participat în tu vără proiecte, ma nu sunt tuti scolari, sau ti dascali sunt tu. Nu permitu să nici ama și cum sunt, cum și mă țarisească, țarisi. Da, super minduescu că tu jenitor va să avem mai multul, că voi să ia parte și scolarii a mei, nu să mine. Să aibă mai mare motiv, să scrie pe ceasuri și zină. Că toți știm că limba armânească tijale moare. Nu știu la voi, la noi situația este ahtare. Și mora să drăm mai multul evenimente, proiecte, să continuăm cât putem. Să zină mai mulți. Da, să zină mai mulți și să continuăm cu zburare cu armânească limba. Tora ajungeam și nișeam la Țeadartini și cu Crușo Nicola, care are numai nou, Sculia. Sculia, da. Și vreau să te întreb cum este și dascăliță. Gine, tora și dascăliță de armânească, ma și la general țariseaște, a este Țeadartini, cum este tu Sculia, este și masti minduiși vâroară sfuți de Crușo. Nu știu, te duci la vără Sculii mai mare, nu. Cum este? Că cum se spune una spunere populară a tu lumea tută, lucrează ațeții voi, să nu lipsește să lucreți. Eu lucrez ațeții voi și minduiesc că nu lucreți. A lucru mult are. Mult nu este mușată. Protă cu sculariescu ca soț. Cu ficiorli es cu ficior. Cătora cu modernile generații nu poate diferentă sești. Cu nițli avem una relație, că mine pridau de clasa 3 până la clasa 8. Clasa 9 prida alantul colega și cu mamărli avem altă relație și este mult interesantă. Ficiorli mi va că și ceasurile pe românește nu sunt tu clasic ceas, mai multul lucrător cu creație, cu posteria drăm, jocuri, quiz și așa, tăsibă mai interesant. Jucăm multul, adrăm competiție, să înveță în ale zbore cu competiție. Părmița, dar cu prezentație. Aici multul liu filisim părmiții de bibliotecă armănescă. Aței ni sunt de mare ajutor și așteptu să avem ninga mai multul ahtăr carton sti ficioriți care vă să ajută tu initor să înveță ficiorii. Când o vede și când o ascultă, este mai interesant. Nu este aceea clasică ceas și... Pare că imagine și...
Da, așițe. Am escu parte de un proiect de bilingual čas, kaj učim cu a me koležka. Și acolo am învățat multul jocuri și tora cu ameli ficiorile joc, pisti joc, ta să învățăm. Și mă îndoiesc că este mai interesantă și mai ușorașițe. Ufilisim mai multe interesante lucruri, ta să nu fim monotoni pe ceasurile. Și alanta întrebare tora era câți armâni are Tusculia Crușovo și câți in la ceasurile pe armânia? In tuți, nu in tuți? Tora, acel număr nu știu corect cum este, mă vă spun că de clasa 3 până la clasa 9 are către la da 100 de ficiori și zicem că da 100 că toți sunt scriați. Și Macedonia și Armenia, tu în clasă zicem că are pe mese către la 16-17 de ficiori și tuții. Zicem de toți, da, 100 de scolari, nu în, zicem 6-7 de ficiori de toate clasuri. General, toți se scrie și toți în, că zicem este interesant, ați înveță și cât pot macedonii care n-au legătură cu limba românească ta să înveță și ațeta să hibăștuinitor ta să știe, ațea este grea o lucrurie, zicem real, mai in. Aia este generalile fraze, numirile, hromile, prăvzăle, le înveță. Năși poate nu știe bună să zburască gramatică să filisească, mă ațele ți sunt frazii și una și alantă bună este. Au părut interes. Nic este ma ok. Minduiesc că poate să dar ceva mai multul ta să înveață maghinis, poate să drăm ceva mai multul, nu știu. Poate sculia, icratlu să dară ceva mai multul? Minduiesc că poate. Sculia nu poate. Aici este noi adrăm cât poate. Ma când la noi lipsește să avem legătură, zicem, cu alți sculie care înveță limba românească. Tazinim zicem la voi. Taziniți voi la noi. Ta să drăm ahtără legături, acel este motivul. Și pot dar pe cilimen să va mai mult. Îți vedă că și alții în viața armâneaști și să dară și soți. Da. Ca ideea campul de vera este acel un zic naimar motiv, ideea și emisia de ficiuriți tu națională televizie și lipsește să aibă ninga master evenimente, să poată ficiorile să leagă cu alți ficiori și să drăm ceva interesantă. Că tot în alile generații nou mare interes. Eu eram pe una lucrătoare, avem un profesor de Facultatea Psihologie de Scopia și ne spuse așa, vă dau un exemplu, story pe Facebook și pe Instagram. Este 10 secunde, e ca 15 secunde. Aceea nu este, aceea este minduită, că ficiorile nou nu poate să ravdă mai mult să vedă. Și așa, aceea este delicia tijale. Multul nou interes de ceva. Aceea este real. IT tehnologia muri li muri alantile sferizdăc. Ficiorile are multul nihan ficiori ca iuvusesc cărți. Ca iuva natura, ca pictura dar. Multul nihan de ficiorile ca o dară tută. Toți sunt pe telefon, pe internet, vedă vără clipuri, adară vără jocuri, nu știu ți și ieșiți. Așa este, delicia ți-ți.
de toate generațiile astea pe care le viduși, și aia sunt mamări când îi viduși că vor să fugă la facultate, aflași viduși pe vără care va să adare ei de lucruți la draștine și să neagă toarnă ca dascal de armânește? Tora titora a noastră, doamna Maria, adră un proiectu și Crușova este prot că să bă, eu tu grădiniță să înveță limba armănescă. Și mine escu obligată și mi duc și acloți. Doamna Maria ni zăse să aflăm un tinir, fetă, ică ficior, care are bitisită, te poate acloți sprida și te lucrează. Tijale n-are ahtare. Prota vărnu nu va te zbănează Crușova, și nu va te lucră ti a isti praț țilia dascăli. Aceea este real situația. Una niză se ania cum șoană, aceea este giocare, zăse, ți asta aceea. Eu vă mi duc tu IT tehnologii, tu IT sector, vă lucrezi ti xeană firmă și vă iau multul praț. Părață mai mult. Da. E, aici că si. Și aua, tu România, eu lucru. N-ai mai mult să vor tu IT, tu alte domenii, eu să aminte părați mulți. Da. Și aua, România, nu, eu lucru cu părații la Tusculii. Amărtie, poate vă zi în vără, nu știu, poate să avem vărătihii, să iasă vără ceva. Îți da Dumnezeu, da. Mai vreau să te întreb ceva, cum fu tu pandemie? Să fu greu, cum fu minduiesc cu cadra și tuti online ceasurile, nu le mai adrat? Online le adrat. Samo tu clasa 3 nu eram online. Alante ceasurile era online și mura te spriznuescu că tu start era mult spăretă. Minduiam că ficiorile nore te șade pe ceasurile pe limba armănescă, ca de lihia, că avea liber chiro te să alagă, te să joacă. Ma multul eram avem surpriză una, da, ciudăsită că tu-ți și de. Și tu-ți mi-aștepta, ațele topicții lipsetă să le învățăm, eu le drai ca prezentație. Cu emoticoni, cu emoții, cu vărăcă, părmiți, cu așițe, cu quizuri, cu jocuri adrăm pe pângurile, pe internet, cu colegi ca ideea. Aflăm și așițe și dai toți și mult bună tricu. Da, și după nu-și adra prezentație ca lucru de acasă, vrea singur, scriați-vă adra, petrițea picturi, bună lucra. Așa. Da. Tora mai avem așa, îmi dau întrebări și ne apuchem de pitisită. Mai vreau să te întreb de că să bă lucrușovo. Cum este tora? Cum zbânează? In turiști să adară și altul ceva, in oameni de alte craturi, de alții că să bați. Aveam văzut că are niheam și de-ațea cu neau, dezda oamenii, nu? Ceva? E parapantă, ceva avem văzut. Hai să vreau să te întreb, are niheam efervescența și in oamenii? E cum îl vezi că să bă Moram priznati, că Tora Crușova este molto, are molto campanie, molto mai orluțul avem Tora, dar molto de promoție a turismul. Tora, anii trecuți, Crușova avea turiști samo tu iarnă. A Tora, tu tot ani. Către la paturile sezonii avem oaspeți. Și turismul este pe un mai mare nivel. Este bună și multul este aici țihinții zboară. La glideriști. Am văzut ceva, e. Multul este populară, că Crușova se află pe a treilea loc de lumea tută care are bună climă de zbuirare. Și azi avem competiție a nivel de lumea tută.
și europeană competiție și cu ațeli zmaiurile și bună este. Că să bălu bănează de turiști. De turiști, nu are lângă mulți oameni armasită, tu-ți fug tu Europa. Uși ce situație, ma cât him ația este. Poate să crească și mai mult. Tora, eu te-ația și te întrebai că oamenii care vă ascultă Tora live, care vă ascultă și după aia, unii 3.000 de oameni cât vă ascultă, eu le zic că mine că stai în viața cu Crușovo, că mine mi arisește mult Crușovo, și voi le zic că poate să ducă că este un căsăbădii pămșat și care să ajungă Crușovo sub castă penaliza. Da, nu are problemă. Da, mine scoață și cu suflet disfaptul veli așteptu tu țărmâni ca Ivanăina. Și tora... aveți și un hani sau... Bine, aveți mai multe, dar are și armâni care țin hani acolo. Eu intrai tu în hani, mi-a gărșit numai și vreau, zici, mea, ești tu sigur, avasi armâni și izbrei armânești, zisea râsi, Da, avem hanuri ca lițăne armânii, de lișa, poate mai mulți armâni țăne ică Macedonii. Avem și tradițional măcăr și tradițional dulțeni, care sunt pituhanurile, poți slefli, pică fineurile și tu-ți hiți climat staziniți lângă unoră. Bine, zice Maria, când va crească și ana niam, prota va nizem acum. Staziniți. N-are ta să adrăți alatus. Și tora lângă tu s-o nevoi public zic pituță rămâi, care au proiecturi, care lipsește legătură, a noastră sculia este disfaptă de colaborare și noi vrem să participăm și să drăm țivați-vă să armâni de matinirli generație ca in după noi. De pămșat. Voi, tora, minti de ațeli 3 întrebări de zoni, voi să te întreb pe tine ce hobby-uri ai, ce ți-a resești să adare atunci când nu hi la lucru, ți-a resești să te primni, priu erai, ce ți-a resi mai multul. Zâne-ne iama și de tine, adița în afară de lucrul ți la dai. De lucruri, lașițe. Pa una de a mea hobby, care am de mult unică, zic, este ghiuvusere cărți. Voi multus ghiuvusesc cu cărță și multul am ghiuvusită cărță și am de facultatea mea. Când vă mi duceam tu odă ti ghiuvusere tu casa ti studenței, vă ședeam și vă ghiuvuseam carte care ni era ti exam și aici care era pe IT, pe matematică, pe facultate, vă zice, ai de tora ia o carte tine și tu crivate ghiuvuse. Ti ți-ți iau loc. Nu știa că ația este timine ti exem. Și că este importantă să înveți cum lipsește, nu să mă ghiuvusesc. Și ghiuvuserea este armasă la mine. Ghiuvusesc cu multul și multul voi să-mi duc pe caliturare. Tora am vizitat inghiz de stați. Minduiesc că vără este vizită mai mulți ori și minduiesc că ația hobby vă continueți și tu initor. Cafe liber chiro și posibilitate u loiti caliturare. Și ce are sinai mai multul? Ce căsăbăți are sinai mai multul de taisi care le vizuși? Real multul voi să dar vizită aici vechi căsăbați. De mine, când lipsește tora să leg vără altă destinație, prota vă să leg, zicem, pe exemplu, Cairo și că Dubai. Cairo. Că voi slivet aței istoriți monumenti. Voi istorică, voi tradiție, voi avută cultură istorică.
Ațele Aci sunt... ne urzește și anează, știi? Ne arisește, te zici că mine idia minduiescu. Da, ațeli ni sunt mai interesanță e că ușa îți disfacă singură și sindru tu vrnu mare comercial centru ili nu știu ți. Ti mine tora zic că Paris era una așite. Mama are zicem că e armaș fără zboare și Roma idia. Matuți că să bați au mușuteți. Nu pot așa te zic că n-ai mușat asta țel, ili ațel, ma țel doi că să bați timine așa te armasiră tu mai esențială este memorie. Care va zic că m-ați vrei vărăoară să te muști un câsăbă, va să ales de este vechi. Să va să și si bă vechi de acolo, de acolo. Da, da. Nie, dipă mșat. Și ania ne arisescu dau doi câsăbați ne arisești și hiupii de aminduiari ca tine. Noi ne apuchem de bitisită și mai bag 3 întrebări pe care le băgăm la tot și apoi voi să ne dăți și un zbor de țone. M-a protațele 3 întrebări. Ți zbor armânescu țarisești n-ai mai multul. Poate ai mai mult zboară. N-ai mai mult, ti voi. Ti voi. Mine tu bana mea es cu om că este optimist. Și tot în avet albă pe lucrurile. Tot în au vărul motiv, au pozitivă energie, că tută vă sibă bună, că tută vă sibă ghine, că lucrurile vă să redă pe aradă, vă să dară pe aradă. Vârnoară că tuți oamenii cu spăretă de si vă să giunzem, ți vă sibă, mama multu de tută ți o dar, ți uvet și tu initor cu optimist. Ca optimist uvet. Ti voi oamenii zva. Mușat. Tasnare rău zbare, tasnare tuți him oameni, tuți him idia. Tăzbănăm tu Irine, tăzbănăm cu hărioasă, să avem hărozele cu rădarea și așiță. Dipă mșat. A doua întrebare este ți mâncare armânească. Să știe, pita armânească. Pita. Pita de caș, de ou, de praș? Pita cu spănac și cu caș. Bun. Și ația de Sonia întrebare, ți cântic armânescu? Ți arisești? Pă tuți li voi cântiți li armânești, când vă zveți așițe cântiți li armânești sunt tu nihamtă ma au majiloasă muzică, așițe ma zăcună alai munta în altul este una de cântiți li cai ma multă așițe u voi și ni este așițe, prisuflit. Dipă mșat. Și tora tu bitisită, voi znădâți așa, nu știu, îndau zboare. Tituți aței părință care au cilimen și poate vor să ia în viața armâneaști. Ți vrei tine zâna și îndau zboare, te armânami. Eu ca fi, eu escu aspită, tu ca ida emisie, zic că lipsește multul păpândii și părinții să zburască acasă cu ficiorile armânești. Eu tora am un nipot, are dau și jumătate de ani și afendu-niu izburaște stric armânește. Și ficiorul luningă nu bună zburaște, ma tută achi căsește. Și va uzbrascu, la cât chirocă care va izbraște, până tu soni, da. Ația este căftare tituți de mine. Tu mas nu să zburască acasă. Limba vă schiară. Eu am avut multe critici de mine, cum le înveți ficiorile, de matricuți armâni. Nu achi căsească că tora chirolul este altul. Alăxit, diferentă. Eu nu pot ca vărnoară țira ștora. Alte metode, alte tehnici de toate ficiorile zburăm tățeți ca interes lor. Și tora
Mora, a ficiorli care n-au legătură cu limba românescă acasă, este normal să facă alatus. Ama timine este succes și ți frază ți-o învițară, este învițată. Poate nu sunt tutute zboare corecte, ma adrară una greță și învițară. Asta este de mine ca mesaj, nu știu, că tu casă masă nu se zburască, nu are că să aibă rezultat. Prota acasă. Dar apoi masă avem tihi și la sculie. Da. Mi hârsescu multu că te avem oaspi la podcastul Permâneaște și titus motitori, stămâna ține va să avem altul oaspi și vă zic să ne dăm Crușevo. Bună seara și znavdzăm cu ghini și poate vă ne vedem acolo Crușevo. Haristo multu și avea țime invitați, timine este multu mare hare. Și mi îndoiesc că este colaborare va continuează. Și delihia că vă așteptu Crușova, nu să mă voi, mă tu țărmâni că ai vor ta zină, noi himațe și disfapt să him tiaspiți. Bună seara! Bună seara și din Macedonia din Nord. Bună seara! Adio!